ultima parte din videoul nostru. Încă este tot Romel care se joacă la consolă, ca de obicei. Romel fără consolă este ca și casa fără ușă. Sau ceva, altceva funny. Măța s-a repus pe pat, ding-dong, așa. Și, ia uitați cât este de drăguță, tare-i plac mângâierile și face pe minionă. Și ăla micul acum stă și se uită după pigeoni. Cred că va veni să streseze cealaltă măță. Țichisa! Tot timpul are impresia că vede ceva pe pereți, cred că vrea muște. Uitați, și măța e foarte nebună. Și tot așa mățe peste tot. Să continuăm videoul, deci Lia, am văzut-o, este foarte drăguță. Ia uitați, două pisici în cadru, plus Romelu, face un bizu, nu face bizu. Nașpa. Bizu? No. Tot nu. No. Petita a făcut bizu. N-am înțeles ce este cu bluza asta, care este excelent de frumoasă. Nu zic că este frumoasă, dar 1. Este transparentă, 2. Este cu decorațiuni de țară, sat românesc, 3. Este albă, cine poartă alb? Nu eu în niciun caz, pentru că arăt grasă. Îs grasă, dar arăt și mai grasă. Și, da, nici eu n-aș fi crezut că este posibil, dar este posibil. Oricum nu mi-am încercat-o, poate să mă încerc dacă o să port, de exemplu, la toamnă cu ceva sacoș pe deasupra, ar putea să meargă bine, sincer. Așa. Ca să vă arăt unghiile mele, unele sunt scurte, cum ați văzut aici, unele sunt lungi și cu lacul super dat jos, pentru că trebuie să mi refac astă seară, când vine Leticia și facem împreună. Mățe peste tot, cum am spus. Da, și aceasta a fost emisiunea asta. Aceasta a fost emisiunea noastră. Da, nu prea. De mulțumire pentru cadouri. A fost superbă. Stați să vă mai arăt ceva. Așa. Cât am croșetat. Uitați, vedeți aici? N-am croșetat foarte mult, dar l-am făcut totuși. Fac o chestie așa lungă, vedeți, lungă și plată. Da. Mulțumesc pentru cadouri, mi-au plăcut foarte mult și vă iubesc foarte mult și mi-e foarte dor de voi. Sărus!